religioase, etc. De aceea, peste urânduirea aceasta, dar fără să o deranjeze, 6 ani în urmă, statutul bisericii, pe care la propunerea prefericitului Părinte Patriar Daniel, sinodul l-a discutat și l-a aprobat, într-un articol cu numărul 67, zice tot ce putem face noi ca social, cultural, filantropic. Da, știți, de foarte multe ori, biserica, în general, este, sau preotul, sunt acuzați, poate un cuvânt prea greu, că nu se implică foarte mult în ajutorare, în viața socială. Sunt unii oameni care spun că în România actuală se construiesc mai multe biserici decât școli. Cum vedeți lucrurile? Să luăm pe rând. Mai multe biserici decât școli? Asta e foarte bine. De școli nu mai e nevoie. De ce? Pentru că nu mai avem copii. Dacă noi nu avem 2,8 pe familie, nașteri, și avem 1,4, pentru ce ne trebuie școli? În zona noastră s-au tot închis școli. Asta un răspuns. Nu e adevărat. Bisericile se construiesc cu banii de la credincioși, iar școlile, măcar atât să facă și statul. Dar și biserica face școli. Nu, cine face școli? Nu biserica. Dar oamenii statului nu sunt creștini botezați. Cum să facem separarea aceasta? Să facem separarea de unde vin fondurile. Dar nu biserica este acolo și statul e acolo. Dar de ce credeți că suntem în degringolada asta? Cu sănătatea nu stăm bine. Suntem mai bolnavi. L-am pierdut pe Dumnezeu, cum spunea domnul Zamfir. Am pierdut relația cu omul. Nu mai suntem așezați. Facem, spre exemplu, din Crăciun clipici, gastronomie și atât. Nu curățim inima ca Hristos să se nască în noi. Spunea în pastorală preferitul Părintele Daniel că dacă nu pregătești inima ca o iesle, adică în smerenie, cum o să se nască Hristos în tine? Acesta se numește Crăciun. Nașterea lui Hristos în inima ta. Nu este amintirea ceea ce s-a întâmplat. Ei, în asemenea situație, nu mai vorbesc de celelalte sărbători care se amestecă, în această stare am ajuns încât nu mai distingem valorile și spunem binelui rău și răului bine. De ce? Sau dumneavoastră considerați că în România sunt promovate valorile? Slab. De ce? Pentru că tot ce e consumism nu ține cont de valori. Câte o televiziune se mai ocupă de unul sau de altul, care cu sudoare au făcut ceva, au făcut nume țări și cam atât. Academicieni, oameni de primă mână, a amintit domnul Zamfir de cât s-a suferit pentru credință, pentru cultură, pentru neam. Și stăm așa în expectativă să vedem. La decembrie 89 erau încă vreo 3.000 de supraviețuitori ai nenorocirii numite comunism. Acum mai sunt vreo 300. Deci fără să se studieze nimic. Da, românii trebuie să care menționați faptul că și dumneavoastră ați avut de suferit în timpul comunismului. La un moment dat, împreună cu soția, într-un accident simulat, nu vreau să vă răspundeți amintirile neplăcute, ați fost găsiți aproape morți pe stradă. Numai că ce am suferit noi este incomparabil cu ce au suferit alții. Spre exemplu, noi am fost chemat la securitate, dar nu am luat bătaie. Am făcut fel de fel activități cu tineretul și copiii și cântam colinde, era o crimă să cânti colinde. Public și dacă și mai umblam pe străzi și atât, nu ni s-a întâmplat mai mult, dar alții au pătimit. Neprețuirea acelora, și prin biserici îi prețuim, prin slujbe îi prețuim, prin aducerea aminte îi prețuim, avem 150 de milioane de mese anual
care le face biserica la parastasele celor 540.000 de morți. Pentru că vorbim despre biserică. Maestrul Gheorghe Zanfir, trebuie să vă spun, doamnelor și domnilor, pentru cei care nu știu, este primul muzician din lume care a cântat în timpul mesei private a papei Ioan Paul al II-lea. Cum a fost momentul? Ați și primit medalia Vaticanului. De ce? Da, am avut trei vise premonitorii. Nu le pot povesti pentru că nu am mult timp. Și după primul vis premonitoriu în care papa m-a chemat la el, urcam un deal cu iarbă verde, m-a ținut de mână, el era îmbrăcat în alb, m-a dus la un fel de stână, un fel de birt, dar nu era birt, unde se mânca. N-au întâlnit doi țărani, o femeie și un bărbat, ne-a așezat la masă și el a spus: acesta e prietenul meu prea iubit. Am fost serviți și s-a terminat acel film. După trei luni am fost chemat la Vatican, unde am cântat, într-adevăr, la mesa privată. Eu am rămas surprins pentru că eu venisem din Ortodoxie, cântând la un nai care venea din inima țării. Nu era un instrument, cum să spun, de cult. Pentru că la noi, în Ortodoxie, nu se cântă cu instrumentul în biserică. La noi se cântă numai vocal. Și am rămas surprins ca să accepte un om care vine din Ortodoxie și să cânte în Vatican. Da. În capela privată a lui, care era papă catolic. Și am rămas extraordinar de surprins și plăcut impresionat de această atitudine a papei. S-a întâmplat ce s-a întâmplat, am cântat, m-a felicitat, mi-a dat medalia. După aceea am solicitat o întrevedere privată. I-am scris cardinalului Ratzinger, care era mâna dreaptă a papei, viitorul Benoît al XVI-lea, viitorul papă, și mi-a răspuns. Am și acum scrisoarea de 13 pagini, am să o public în cartea mea, volumul 2, Binecuvântare și Blestem, care o să-l editez anul acesta. Și am fost primit, am stat de vorbă cu el un sfert de oră și l-am pus în gardă cu muzica rock'n'roll în biserici, care se practica atunci, în anii 80, se practica rock'n'roll-ul în biserici. Intrase satana în biserica catolică. O pulveriza, urma să fie decimată toată credința catolică. Și am propus să-l acompanieze în omeliile sale în lume, unde se ducea, în Africa, peste tot, în Canada, în America, în toate țările lumii, și eu să fiu în spate la sfârșitul slujbei sale, în fața sute de mii și ar milioane de oameni, m a fost în Canada și peste tot, în Africa, și să cânt cu orga Doine Românești. Bineînțeles că după o analiză minuțioasă a acestei probleme, nu s-a acceptat ca un ortodox să acompanieze un papă catolic. Numai din acest motiv. Dar după aceea am fost chemat să înregistrez un disc de muzică sacră cu naiul, ceea ce s-a întâmplat. Dar, din păcate, organistul a căzut bolnav al Vaticanului, nu, al Capelei Vaticane, și n-am mai putut înregistra. Dar înregistrările s-au făcut, există pe daturi mici, toate înregistrările, cu repetiții, cu opriri, cu indicații, cu voce, cu le am acasă. Și după aceea a urmat a treia întâlnire, tot așa, într-un cadru extraordinar, mi s-a acordat a doua medalie a Vaticanului, am fost chemat la Universitatea Don Bosco, care aparține de Vatican, și acolo am ținut medalia Universității, unde am ținut un concert cu orgă și nai și am cântat tot doine românești, deci muzică ortodoxă. M-a chemat într-o zi preafericitul teoptist și mi-a zis în limba sa moldavă: frate Gheorghiță, ce ai făcut dumneata pentru ortodoxia noastră, n-a făcut nimeni. Pentru că dumneata ne-ai dus cântecul nostru exact în biserica catolică și ne-ai unit. Deci toată politica noastră de a ne uni și a deveni frații Creatorului, nu? Că toți suntem copiii lui Dumnezeu. Și m-a felicitat pentru această acțiune. Pentru cine nu știe, în domeniul cinematografiei, maestrul a participat la compunerea mai multor coloane sonore a unor filme, Karate Kid sau Kill Bill, filme care au făcut bani mulți în urma apariției lor.
rulajului lor. Cum a fost? Ce să vă spun? Prima dată a fost cooptat în Franța în 1973, să cânt muzica, temele principale, la filmul Marle Blum cu pantoful negru. Muzică compusă de Vladimir Cosma, căruia îi dădusem eu o casetă de ore și jumătate, cu el fiind de mai mult timp în Franța, eu abia sosind de 3 ani, dar eram mult mai cunoscut decât el. Eu devenisem deja un superstar și el era abia la începuturile carierii sale de compozitor de muzică de film. Și i-am dat acele teme extraordinar de frumoase și a folosit multă muzică din acele teme și bineînțeles că le-a întrevințat și în compozițiile sale pentru muzica de film a Marlon Brando. A fost un succes mondial pe care am participat la alte filme, cum ar fi fost Picnic în Hanging Rock, un film australian de mare vogă a cunoscut acest film în lume atunci. După aceea a fost La Course du Lièvre à travers le champ, încă unul. După aceea a fost Karate Kid, în trei serii, când a fost chemat la Hollywood, la Paramount, nu? Și acolo am înregistrat cu Bill Conti, care era deja, deținea vreo 5 Oscaruri în compoziție de muzică de film, am interpretat această muzică, după care am fost solicitat de Sergio Leone, Ennio Morricone, cu faimosul film, care este considerat ca o animarele capodopere ale cinematografiei mondiale, universale, în Once Upon a Time in America. A fost odată în America, unde actorul principal a fost Robert De Niro. Și în acest context, maestre, ați luat legătura, ați intrat în contact cu foarte mulți oameni de pe planeta asta. Cum privesc alții România? Atunci dădeam autografe pe Champs-Élysées și pe bulevardele principale ale Parisului. Într-un restaurant din spatele apartamentului meu, cu stradă paralelă cu strada principală, unde era intrarea principală, unde locuiam eu, la locuinței mele din Paris, lângă Biserica Madeleine, a doua după Notre-Dame din Paris, construită de Napoleon. Era un restaurant cu mâncăruri tipic franțuzești și aveam locul meu, locul lui Gheorghe Zanfir. Era scris cu o plachetă de aur, acolo era locul unde mâncam eu. Ceea ce nu există în România și nu va exista niciodată. Dar atunci intram în casă, mă îmbrăcam ca un prinț, eram numit Prințul Eleganței, vă arăt fotografii data viitoare, o să vă arăt fotografii somptuoase, nici nu mă vine să crede. Nici mie nu vine să cred că m-am mai uit astăzi cu cape englezești, cu franjuri albe, cu fulare de mătase, cu mânuși de mătase albe până la cot, cu baston, cu cap de argint. Eram cu pălării, cu, borsaline, cu borul atâta de mare, de 10 cm. Era ceva uluitor și toată lumea se înclina în fața mea. Atunci România era respectată. Adică se vedea valorile unei țări care era considerată dincolo de zidul pieirii, cum eram noi, nu? Era zidul pieirii. Cei din est și cei din vest. Acum am trimis cohorte de țigani care, prin locurile unde eu triumfam altă dată, vine o țigancă, ți aruncă un ghiul de vopsit în aur, care de fapt e din metal, și se repede să-l ia. Mi s-a întâmplat anul trecut. Îl arunc în fața ta, chiar la 200 de metri din centrul Parisului, unde locuiam eu, lângă Place de la Concorde, Biserica Madeleine, e chiar Royal, e chiar centrul Parisului. Și țiganca nu știam că e româncă, dar finul meu, Sorel, marele pictor Andrei Solece, nașule, nu te pune că asta e țigancă din România. Lasă-mă, mă, că nu vezi că a luat, a găsit unii. Nu e, domnule, astea sunt farse. Și într-adevăr era o farsă. După aceea ea mă îmbârliga, să zic așa, un cuvânt mai vulgar, ca să mi-l vândă mie pe 10, 20, 50 de euro cât îmi lua ea pe acel ghiul, care era de fapt un metal ordinar, că placajul ăla de aur dispărea în 10 zile, nu? Și rămâne cu metalul care nu făcea nici măcar un euro și i-a câștigat 50 de euro. Deci numai păcăleri, mai furturi, jafuri, violuri, omucide, crime și așa mai departe. Asta este imaginea României și sunt, o să, nu-mi place să